trebuie să fac curat peste tot. Să curăț tare bine. Cine curăță cel mai bine sofa? Sam o face. Se știe cui să-i delege treaba asta? Ia-o pasta. Aici și acolo. Ce-i asta? Cutia secretă a lui Sue? Să vedem! Wow! Astea sunt jucăriile ei vechi! Sfin de parmesan! Ce n-ai paia asta? Ce-a pățit piata păpușă? Vino cu mine! Hai să-i amintim lui Suzy cum ar trebui să-și trateze jucăriile! Bau! Oh, Sammy! Speriată! Data viitoare o să știi să nu-ți mai lași jucăriile în asemenea hal! Nu sunt speriată! Sunt bucuroasă! Ce? Bucuroasă? Să vezi asta? Normal! A fost păpușa mea preferată când eram mică! M-am jucat așa de mult cu ea! Sunt așa fericită că ai găsit-o! Deci am făcut ceva bine? Normal că da! Ia-o, Acadia! Nu o să mă mai joc cu ea ca înainte, dar chiar vreau să am o păpușă preferată unde să o pot vedea. Știu! O să curăț și o să pun pe un raft, să o admir. Păi, pot încerca, deși nu cred că o mai poate ajuta ceva. O să vezi tu. Bună, prieteni! Ați avut vreodată jucării distruse? Azi o să vă arăt câteva trucuri care vă vor ajuta să curățați o păpușă distrusă. O păpușă Barbie în acest caz. Chiar vreau să fie la fel de frumoasă ca înainte. Ai luat-o pe un drum foarte dificil, draga mea, Sue. De fapt, oricine poate face toate chestiile pe care le voi prezenta în clipul de azi. O să dureze doar câteva minute. Deci, aceste urme de pix sunt prima problemă. Nici nu-mi pot imagina ce s-a întâmplat aici. Sammy, eram așa de mic atunci. Făceam tot ce-mi trecea prin cap. Probabil că am vrut să o machiez. Da, sigur. Ca să curăț urmele de pix de pe păpușă, îmi trebuie niște pastă de dinți și o dischetă de machiantă. O să pun niște pastă de dinți pe zonele murdare. Așa! Și acum o să șterg o dischetă de machiantă. Gata! Următorul pas e părul. Nu cred că pot să-l periez. Dar știu un mod bun de a descălci părul păpușilor. O să torn niște balsam de ruf într-un bol. Apoi voi înmuia părul păpușii în el. Gata! Acum ar trebui să fie super simplu să-l periez! Perfect! Barbia mea e aproape la fel de frumoasă ca înainte! Acum că părul e uscat, hai să o facem și mai frumoasă! Șuvițele colorate sunt încă la modă! Așa că o să-i fac lui Barbie câteva șuvițe roz! Uite! Hainele astea vechi nu merg! Știu! O să-ți fac un costum de paie drăguț în câteva minute! O să decupez baza balonului! Așa! Acum trebuie să o îndoi în două și să fac grijuliu găuri pentru picioare! Tare! Slipul e gata! Acum partea superioară! O să tai fâșii din balon așa! Și gata! Trebuie doar să le pun pe Barbie. Culoarea asta o să-ți stea așa de bine! Gata! Ești superbă, dragă Barbie! Deci, știu cum e? Salutări, draga mea domniță! Sam, e vechea mea păpușă Barbie! Am curățat-o! Nu pot să cred! Sue, ar trebui să o lași să meargă la balul slime-urilor cu mine! Un bal al slime-urilor? Atunci vei avea nevoie de o rochie superbă pentru asta, nu? Să vedem! Nu ai pantofi! Să-ți facem niște pantofi frumoși!
Am băgat un baton de lipici colorat în pistolul de lipit. Dar mai întâi trebuie să-ți protejăm picioarele. Mă îndoiesc că vrei să porți aceiași pantofi pentru totdeauna. Exact așa! Cu grijă! Și acum, cu ajutorul lipiciului, o să-ți fac pantofi drăguți. Țineți minte să aveți grijă când manevrați un pistol de lipit, e foarte fierbinte! Și acum, așteptați să se răcească lipiciul! Apoi trebuie să tăiem excesul. Dragă Barbie, dă-mi voie să-ți pun pantoful ăsta! Sam, nu e cenușărea sa? Oh, nu pot să mă cred și eu nițel într-un bosm! Pantofii sunt gata, e timpul pentru o rochie! Știu două căi de a face o rochie pentru păpuși fără coasere. Pentru prima metodă am nevoie de o șosetă. Am găsit ciorapul ăsta drăguț prin chestiile mele vechi. Ia să văd dacă aceste culori te prind. Cred că da! Prieteni, dați un like dacă sunteți de acord. Voi decupa baza șosetei. Foarte grijuliu! Acum trebuie să fac mici tăieturi în partea de sus. Să probăm! Rochia e drăguță, dar e suficient de bună pentru un bal? Bun, unde sunt toate materialele frumoase? Siu, nu mai pot aștepta! Domnița ta va fi gata curând, nu te teme! Să vedem! Asta? Nu! Uite! Da! Asta merge! O să iau o bucată pătrată de material și o împăturesc așa. Gata! Acum trebuie să decupăm excesul. Încetişor, trebuie să o faceți cu grijă. Seamănă nițel cu decuparea fulgilor de nea din hârtie. Dați un like dacă ați făcut vreodată fulgi de nea din hârtie. Acum o desfac nițel și fac tăieturi aici și aici. Gata! E timpul să te schimbi, Barbie! Cred că o să-ți placă și mai mult rochia asta! Așa! Cu grijă acum! Perfect! Cred că ne trebuie o curea micuță aici! Oh, wow! Dantela asta aurie se potrivește așa bine cu materialul! Da, da! Superb! Să te coafăm și vei fi gata de plecare! Oh, m-am săturat! Să aștept! Sam, nu te mai văicări! Du-te să iei domniței tale niște flori! Pot face asta? Îi poți aranja părul păpușii tale cu niște elastice. Cred că împletiturile sunt mereu la modă, așa că o să-i fac câteva. Trebuie doar să răsuciți șuvițele așa. Le voi prinde cu o agrafă și voi face la fel și pe partea cealaltă. Acum hai să legăm împletiturile cu un elastic! Gata! Cred că arată minunat! Dragă Barbie, permite-mi să te duc la un bal al slime-urilor! Ah, dragă Sam, ești așa elegant! M-aș bucura să merg la bal cu tine! Și uite așa puteți salva o păpușă nefericită și să o transformați într-o adevărată frumusețe! Prieteni, dacă v-au plăcut trucurile noastre, dați acestui clip un like, abonați-vă la canal și arătați-le clipul și prietenilor voștri! Siu, când ar trebui să le aduc? Acum 10 minute. În sfârșit! Le așteptăm de atâta timp! Și, în sfârșit, au ajuns! Acestea sunt Barbie descoperă culoarea! Înăuntru este o păpușă care se va dezvălui în apă și 7 surprize! Seria asta se numește Gurmanda. E a doua! În fiecare tub putem găsi una dintre aceste 5 frumuseți! Cred că vom nimeri... Eu nu
contează pe care le nimerim. Sper doar să fie toate diferite. Se mai dreptate. Haide, să începem. Întâi trebuie să tragem de banda asta. Hopa! A fost simplu. Să scoatem folia de plastic. Bun. Acum desfacem capacul și vedem ce se află în tub. O scoatem din tubul ăsta frumos transparent. Asta e Barbia noastră. E o imagine cu o picătură aici. Înseamnă că trebuie să punem apă. Fiu, te-ai uitat destul la punguță. Mersi, asistentul meu măreț. Stai, adu niște apă caldă, te rog. Sigur. Prieteni, aveți mare grijă când manevrați instrumente ascuțite. Sau mai bine rugați un adult să vă ajute. Așa, ieși. E atât de neobișnuită. Uitați, pare să poarte un costum mov. Din cap până în picioare. Până aduce Sam niște apă, hai să vedem ce mai e în set. Ne vom uita în punguțe mai târziu. Și aici avem... Oh, e un catalog! Wow! Ia uitați câte sunt! Sunt Barbie adulte pe rândul de sus și surioarele lor mai mici pe rândul de jos. Toate sunt așa colorate! Am găsit și instrucțiunile! Trebuie să ne băgăm păpușa în apă caldă ca să aflăm pe care am nimerit-o! Iar dacă folosim apă rece, putem să adăugăm niște detalii grozave în fățișării ei! Poftim! Oh, da! Mersi, Semi! Turnăm apa în tub până la semnul cu picătura. Așa, gata! Să o scufundăm! Haide! Wow! Vopseaua se duce așa repede! Scufundare completă! Opa! Deci, sunteți pregătiți? Uitați! E gata! Să scoatem și să uscăm! Ștergeți păpușa bine cu un prosop! Acum putem să ne uităm la ea! Wow! Minunată! Părul ei are o culoare așa interesantă! E albastru! Ia uitați ce tunsoare scurtă modernă! Are un costum de baie alb cu popcorn pe el! Ce amuzant! Prieteni, e așa de cool! O iubesc! Uitați, poate chiar să-și miște mâinile și picioarele! Grozav! Așteaptă-ne aici, o să-ți desfacem accesoriile! Avem 4 pungulițe! O să încep cu cea mai mare! Bun, să o deschidem! E o perucă! Părul e superb! E albastru cu niște șuvițe ble! Miroase a... A popcorn! Vine următoarea punguță! Ce-ar putea fi? E ceva moale! Să aflăm! Și... E popcorn peste tot! Ce fustă grozavă! E roșie cu stele și floricele haioase! A treia punguță! Chiar îmi plac accesoriile astea! Sunt toate așa colorate! Wow! Ia uitați ce cizme bestiale cu șireturi și talpă cu striații! Aș purta cu plăcere o astfel de pereche! Uitați și ultima punguță, a patra! O deschidem? Haide, abia aștept să văd ce e înăuntru! Sunteți pregătiți? E un burețel tare drăguț, e în formă de stea! Pun pariu că știu pentru ce e! Semi! Da, am venit la timp? Da, fix la timp! Să înmuiem buretele în apă rece și să-l frecăm pe părul păpușii! Wow! Ia uitați! Ce șuvițe albastre intense! Să-i dezvăluim machiajul! Oh, uitați! Ochii devin mai intenși! Și are... ruj! Vedeți? Grozav! Și acum e timpul să probăm toate accesoriile moderne! Să începem cu fusta! Aha! Așa! Îi vine perfect! Ce fustă gogoșar cool! Apropo, se potrivește la fix cu imaginea de pe costumul de baie? Să probăm peruca! Sac! Superbă! Oh! Cred că e timpul să ne purtăm cizmele mișto! Arată grozav, nu? Și prima noastră Barbie e gata! Fiu, hai să mai desfacem una! Sunt sigur că și ea e minunată! Bine! Printr-o mișcare elegantă a mâinii, desfacem al doilea set! Dă-te de aici! Acum desfacem capacul! 1, 2 și o scoatem! Ura! Ha!
Hai să ne vedem cea de-a doua păpușă! Sunt așa entuziasmată! Cu grijă tăiem așa! Gata! Ești, scumpo? Priviți! E la fel ca prima păpușă pe care am desfăcut-o! Normal că e siu! Ar trebui să o pui în apă! Ah, mersi, Semi! Hei, pregătită de o scufundare? Hopa! A fost o săritură de 10 puncte! Bun, acum hai să te uscăm bine de tot și să ne uităm mai atent! Păpușa asta are părul roz deschis și ochii căprui. Se vede un taco delicios pe costumul ei de baie. Rapid! Hai să strângem toate componentele lucrului ei. Încep cu punguța asta. Ia să vedem ce ascunde. Uitați ce pantofi de un galben intens! Tocurile sunt așa înalte. Oh, și ador cataramele astea. Următoarea, te rog. Haide, arătăm secretele! Oh, ce fustă interesantă! Uitați ce de dungi multicolore și imaginea unui mic taco! Mișto! Urmează a treia punguță! Cred că e o perucă! Voi ce ziceți? Oh, da! Ce aprinsă e! E ciudat, dar peruca asta miroase a taco! Sunt și câteva șuvițe mov! Asta e a patra punguță a setului! Ultima! Și este... un burete! Fix la fel ca celălalt! Să-l folosim acum? E timpul pentru magie! Wow! Vedeți cum apar șuvițele astea de un roz aprins? Apare machiajul! Priviți! Ochii devin mai dramatici! Și buzele și mai strălucitoare! E timpul să îmbrăcăm! Prieteni, uitați! Fusta se asortează perfect cu costumul de baie! E chic, nu-i așa? Poftim primul pantof! Și uite-l și pe celălalt! Galbenul e la mod acum! Cireașa de pe tort! Peruca! Așa! Pac! Oh, uite-te la tine! Efectiv superbă! Combinația de culori e perfectă, nu sunteți de acord? Oh, o ador! Unu, doi, trei! Scufundatul împreună e mai distractiv! Să scuturăm vopseaua aia! Salutare! Uitați! Avem două fete noi! Iar fața asta ne e deja cunoscută! Să vedem! Da, asta e fata cu popcornul! Dar e ok! Niciodată nu poți avea prea mult popcorn! Ce? Popcorn plus? Se ocupă specialiștii! Sigur! Între timp, o să mă uit la fetele astea două, să le uscăm bine de tot! Așa! Și să facem cunoștință! Uitați! Asta e singura păpușă cu păr ondulat! Și costumul de baie are o pizza pe el! Frumusețea asta are aceeași coafiură ca toate celelalte! Părul ei e alb ca zăpada! Are un costum de baie portocaliu cu două înghețate pe băți colorate! Să le îmbrăcăm! Încep cu pantofii! Întâi, să vedem pantofii fetei cu înghețatele! Ce palpitant! Ce culoare! Astea sunt cizme decupate cu toc! Apropo, uitați, sunt încrustate cu pietre prețioase! Acum hai să desfacem punguța cu pantofii domnișoarei pizza! Oh, măi, ce cizme! Oh, au franjuri, nituri și un toc foarte cool! Mai departe, e timpul pentru fuste! Să începem iar cu punguța lui Barbie cu înghețatele! Oh, cool! E așa delicioasă! E plină de înghețate colorate! Și uitați și modelul cu picățele! Grozav! E o fustă pentru fata cu pizza în punguța asta! Mai să fie! Vai, e albastră cu felii de pizza! Știți, mi-a lăsat gura apă! Oricum, e timpul să probăm hainele astea minunate! Așa, gata! Acum e rândul tău! B,
Deja am pregătit pureții, sunt toți identici. Și acum e timpul pentru o transformare. Cu grijă, frecăm părul. Wow! Uitați ce șuvițe roz! Bun, să ștergem buzele. Ah, luciul de buze e la fel de intens ca șuvițele din păr. Ochii se fac și mai frumoși. De fapt, erau frumoși și înainte. Acum ești gata! Rândul tău! Începem! Opa! Uitați, păpușa asta are șuvițe verzi! Elegant! Acum să vedem machiajul! Ochii ei au devenit mai intensi și buzele sunt roșii precum ketchup-ul! Cireașa de pe tort! Perucile! Să începem cu punguța asta! E pentru fata cu înghețatele! Wow! Priviți! E o perucă în două culori! Roz și verde! Ah, așa-i că e adorabilă! Să o vedem pe următoarea! Dacă e o perucă în trei culori... Wow! Peruca asta e blondă cu șuvițe albastre! Ce modern! Ce combinație neobișnuită! Vă place, prieteni? Dați-ne un like dacă da! Să probăm perucile! Prima e fata cu înghețatele! Ce păr grozav! Se potrivește așa bine cu modelul cu înghețate de pe fustă! Așteaptă aici, rândul tău! Și pac! Îți vine perfect! Uitați ce minunat se sortează cu ținuta! Mmm, superb! Iu, uite, am tococorn! Mișto, Sammy! Ce idee grozavă! Păpușile își pot schimba fustele, perucile și chiar și pantofii! Puteți să le combinați accesoriile cum vreți! Bun, avem aproape toate fetele adulte! Pizza, înghețată pe băți, popcorn și taco! Și doar o singură păpușă s-a repetat! Prieteni, chiar mi-a plăcut unboxing-ul ăsta! Vouă, dați-ne un like dacă da! Și nu uitați să dați share acestui clip și să vă abonați la canalul nostru! Pa! Pe curând! Bună tuturor! Sunt Samuel! Vă plac reality show-urile la fel de mult ca mie? Atunci vă prezint un nou reality show de transformare! Dacă vrei să participi și să devii o stea, atunci grăbește-te! Ridică-te de pe canapeaua aia! Nu-ți rata șansa! V-am adunat aici pentru a decide cine va merge la show cu mine! Despre ce vorbește? Habar n-am! Hai, fetelor! Nimeni? Bună, Barbie! Bună, Barbie! Merg eu! Pot să dansez! Uite cum fac! Muzica, vă rog! Yay! Felicitări! Ai fost acceptată în trupa ciudatelor Barbie! Grozav! Le primești și pe prietenele mele? Fetelor, dați-i drumul! Dans? Ne place să dansăm! Haideți! Ia uitați! Super! Veniți toate! Către lumea reală! Oh, bietul de mine! Sammy, ce s-a întâmplat? Nimeni nu a venit! Nimănui nu-i pasă de show-ul meu! Oh, te rog, nu plânge! Oh, auzi asta? Acel tropăit? Ce se întâmplă? Hei, cine sunteți? Unde vă duceți? Tu filmezi reality show-ul de transformare a păpușilor? Da! Oh, intrați înăuntru, nu stați la ușă! Camera filmează? Grozav! Să începem! Deci, cum ai devenit atât de ciudată? Ai fost spion în trecut? Zvonurile despre faptul că aș fi spion sunt defăimătoare, dar m-aș bucura să vă spun cum am obținut acest look. După cum se vede, ea era o Barbie destul de obișnuită, dar a vrut mai mult. Veți vedea acum. Deoarece părul e totul, ea a decis să fie îndrăzneață în alegerile ei.
Culoarea părului nu a fost o excepție. Vai, ești o fată foarte curajoasă! Să vedem ce s-a întâmplat în continuare! Machiaj smoky? Na, e prea plictisitor! Așa mai merge! Nici o păpușă nu ar îndrăzni să aleagă un astfel de machiaj. Apoi, desigur, a venit timpul să alegem ținuta potrivită. Sau ar trebui să spun mai bine, să o creăm! Cu cât mai multe culori, cu atât mai bine! Și uite așa, totul a fost gata! Wow, designerul a făcut o treabă uimitoare! În ceea ce privește încălțămintea, să adăugăm ceva chic și stilat. Și uite, așa am devenit cine sunt acum, Barbie cea ciudată din țara Barbie. Ce poveste fantastică, domnișoara ciudată! Mersi că ne-ai împărtășit-o, dar acum e timpul să continuăm. Hai să începem transformarea ta! Woohoo! Și iată prima noastră participantă la reality show. Nu-ți face griji, Barbie, ești pe mâini bune. Hei! Hai să începem cu îndepărtarea machiajului vechi. Așa-i mai bine. Wow, ești frumoasă! Mulțumesc! Acum părul. Coafiura ta e atât de demodată. Am decis că aș avea și eu nevoie de o schimbare de look. Ia uitați-vă la părul meu luxos și mătăsos. Oh, la țanc! Mersi! Măcar am fost de ajutor. După cum a spus Semi, acest păr e luxos, exact ce ne trebuie. Și asta e ceea ce am obținut. Să-l tundem puțin. Cred că părul mai scurt reflectă cel mai bine stilul lui Barbie cea ciudată. În ce privește ținuta, vei fi binecuvântată de cel mai faimos designer de modă, Sam Magnific. Minunat! Te așteptăm, maestre! Mai! Hai să vedem! Știu, urmează-mă! Cât mai durează? Totul e ok! Barbie, vino! Ce spui? Acea culoare nu ți se potrivește! Încearcă asta! Nu mă pot hotărâ! Ce zici, Siu? E cool? Nu e cool? Nu sunt sigură! Parcă nu e destul de ciudat! Ai dreptate, nu avem de ales. Următoarea! Prieteni, cred că asta e. De acord! Arăți minunat! Mulțumită lui Semi. Stai, mai am ceva. Nu se poate fără niște pantofi cool. E o alegere grea. Chiar e greu, nu pot să aleg. Ok, îi aleg pe Chaimov. Da, îmi plac foarte mult. Siu, ce faci? Acest cercei învârsta atât de bine! Ai vrut să spui, păpușii noastre? Mă voi duce să găsesc alții! Accesoriile completează întotdeauna un look! Și prima participantă la emisiunea noastră a fost transformată complet! Ești mulțumită? Sunt în al nouălea cer! Voilà! Uite cât de fericită sunt! Cu siguranță nu și-a pierdut ciudățenia! Hai să trecem la următoarea transformare, dragi prieteni! Fiți pe fază! Aici Sam și transmit în direct de la spa-ul păpușilor. Fetele de aici se relaxează înainte de următoarele transformări. Avem tot ce ne trebuie pentru ca fiecare Barbie să se simtă specială. Nu am văzut încă păpușa Gabby. Unde e? Uf, îmi pare rău, sunt cam ocupată aici. Cum merge? Mă simt minunat! Acum putem trece la treabă. Vom încerca să curățăm orice pată de murdărie și să dezinfectăm toate păpușile noastre. Atât de proaspătă și de curată. Cred că ai ratat un loc chiar acolo, Siu. Nu mă tachina, ajută-mă. Acum hai să-l spălăm. Așa. E timpul pentru clasica perierea părului. E atât de încălcit aici. Va trebui să ai răbdare. Gata, părul tău neted și ușor de coafat. Să ghicesc, Barbie? Ești entuziasmată de viitoarea ta transformare? Oh, chiar sunt! Te-abia aștept! Scuze, văd că Gabby e gata!
spune-ne, ți-a plăcut sesiunea ta de îngrijire a părului? Da, m-am distrat atât de mult. Și în plus, uite ce coafiură nouă și cool am. Mulțumesc, Siu și Sam. Nu am terminat încă, trebuie să te aranjăm. Acesta va fi un pas interesant. Sunt sigur că rezultatul te va uimi. Dar să revenim la alte păpuși Barbie. Deci, ce părere ai de participarea la reality show-ul de astăzi? Îmi place mult! Mulțumesc pentru această ocazie! Și vreau să mai spun că o coafiură frumoasă e unul dintre cele mai importante lucruri în orice schimbare de look. Wow, Barbie avea dreptate! Uită-te la tine, Gabby! Ce coafiură modernă ai! Acum ai nevoie de o ținută! Și am o opțiune minunată pentru tine! Încearcă asta! Wow, o ador! Ce bine, ești foarte frumoasă! Dar hai să aflăm și părerea altor păpuși acum! Va fi un show interesant! Îți place rochia? E uimitoare! Iar tu ce crezi? Îmi place foarte mult, dar am întrebare! Când vine transformarea mea? În curând, pentru că acum e timpul să aruncăm o privire la a doua ținută! Cred că arăt cel mai bine în asta. De acord. Mulțumesc, prieteni, sunt foarte fericită. Două păpuși au trecut deja printr-o transformare. Hai să continuăm cu celelalte. Ce gust rafinat. Cred că vom păstra rochia. Deja am spălat-o și pieptănat-o și se pare că a funcționat. Și acum uitați încă o păpușă Barbie. Ținuta ei e deja cool, dar încă lipsește ceva. Unde sunt? Susan, tu erai? Am găsit-o! Wow! Hai să o probăm! Pentru mine arată perfect! Ai dreptate, e atât de frumoasă! Această Barbie arată bine! Hai să-i schimbăm doar pantalonii! Wow! Asta e cu siguranță culoarea ta! Iată încă Barbie! Salută-i pe telespectatorii noștri! Bună! Acum Susan vă va arăta tuturor un truc super grozav, nu-i așa? Sigur! Uite! Arată bine, nu-i așa? E magică! Și e și ultima noastră transformare de azi! Acum să ne uităm la toate păpușile noastre din nou! Ok, Barbie, show-ul nostru se apropie de sfârșit. Ți-au plăcut transformările? Desigur! Toate suntem pur și simplu înnebunite după ele. Așa credeam și eu. Prieteni, mulțumim că ați fost cu noi astăzi. Abonați-vă la canalul nostru și dați-ne un like. Haide! Ne vedem curând! Pa, pa, prieteni! Vă iubim! A fost minunat! Nu mai spune! Hei, era replica mea! Unde arde, Semi? Am crezut că încă mai dormi. M-au invitat la American Idol. Oh! Îți poți imagina, Siu? E American Idol. Nu știu ce o să fac. Bine, o scoatem noi la capăt. Ok, ne trebuie un cântec, dansatori și acompaniament vocal. Ce? Atâtea de făcut? Clar nu o să fim gata la timp. Cred că știu cum să te ajut. Performanța ta va fi spectaculoasă. Vină cu mine. Oh, Siu, știam că mă pot baza pe tine. Salut, prieteni! Astăzi vom avea un unboxing foarte tare! Priviți aici! Wow! Acestea sunt păpușile Color Reveal roz metalic! Așa este, Sam! Cu aceste frumuseți vei străluci ca o stea! Aceasta e seria cu sclipici cu 7 surprize în cutie! La fel ca alte păpuși Color Reveal, și acestea sunt acoperite cu vopsea specială! Oh, mi-amintesc! Celelalte păpuși erau albastre, argintii și... am uitat! Dar puteți vedea clipurile de pe canalul nostru! Pentru a afla ce păpușă este, va trebui să o scăldăm în apă caldă. Iar apa rece va dezvălui modelul de pe body și machiajul ei. În plus, avem și cercei, pantofi, o fustă și extensii de păr. Ei bine, hai să cunoaștem prima păpușă! Pentru a o scoate, trebuie să tragem de folie și să scoatem ambalajul.
Wow, punguțele din interior sunt roz aprins! Abia aștept să văd ce se ascunde înăuntru! Prieteni, în caz de ceva, nu m-ați văzut pe aici? Ghidul colecționarului ar trebui să fie pe aici! Oh, uite-l aici! Wow, sunt atâtea păpuși aici! Priviți cât sunt de diferite! Aici fata fundă, aici fata inimă, fata strălucitoare, fata stea și fata diamant. Mă întreb pe care vom descoperi prima. Să deschidem și să aflăm. Dar aveți grijă cu farfecele, prieteni. Siu, avem o problemă. Am vrut să deschid un ambalaj, dar ceva nu a mers bine. E ok, Sammy. Hai să deschidem păpușa asta și apoi te ajut cu celelalte. Oh, Sammy. Acum o vom cunoaște. Wow, uite-o! Păpușa e acoperită în vopsea metalică violet. Încântător! Ai spus metalic? Acesta ar putea fi genul melodiei. În timp ce Sam lucrează la melodia lui, păpușa noastră va face baie. Va trebui să turnăm apa în tub până la semnul special. Ușor! Deci, frumoasă, ești gata pentru transformare? Și să ne scufundăm! Wow! O învârtim puțin și iată magia! Wow! Priviți ce păr strălucitor! Și body-ul ei este azuriu cu stele pe el! Dar pentru a o scoate vom avea nevoie de un prosop. Va trebui să mai stai puțin aici, drăguță! Știu! O să cânt ceva despre baie! Sammy, nu vreau să te dezamăgesc, dar o să am nevoie de asta! Oh, nu! Bine, o să mă gândesc la altceva! Și acum să ne uităm mai bine la această frumusețe! Hai afară! Priviți acești ochi mari albaștri și forma sprâncenelor! Are și gropițe și mulți pistrui! Ce drăguț! Body-ul și colanții sunt strălucitori și sclipitori! Iar aceste stele își schimbă culoarea! Acum să vedem ce avem în punguțe! Spune aici că nu avem nevoie de apă! Deci... Am găsit extensiile de păr! Are așa multe șuvițe colorate! Dar nu e o perucă, e doar o coadă de cal, pe care o vom atașa cu această clamă. Priviți ce strălucitoare e! Minunat! Acum vom deschide punguțele mai mici. Și înăuntru sunt... cerceii! Sunt albaștri, cu sclipici și sunt în formă de inel. Foarte stilat! Și ce se ascunde în această punguță roz? O să dezvăluim secretul chiar acum! Deschidem! Avem încă un lucru wow! Priviți acești pantofi splenzizi! Sunt categoric făcuți pentru scenă! Avem trei curele și tocuri! A mai rămas doar o punguță și pot deja să ghicesc ce e înăuntru! Vă știți, prieteni? Vă arăt chiar acum! E o fustă! Una foarte strălucitoare! Prieteni, priviți ce strălucire! Îmi amintește de un cer înstelat! Și cu acest arici o să fie ușor să îmbrăcăm păpușa! Voila! Acum totul e gata de transformarea pentru scenă! Părul se potrivește perfect cu look-ul păpușii! Să atașăm coada de cal! Hop! Și o sirenă și-ar dori un astfel de păr! Acum vom îmbrăca fusta! Îi vine perfect! Mărimea e cea potrivită! Și normal că nu poate urca pe scenă fără pantofi! Nu ar trebui să uităm nici de cercei! Siu, nu crezi că ai uitat ceva? Ce m-aș face fără tine, Sammy, mersi! Și un ultim detaliu! Pentru asta vom avea nevoie de gheață! Să o punem pe body! Oh, wow! Și pe buze, uite așa! Priviți ce culoare are rujul ei! Deci, prima vedetă a formației lui Sam este gata! Arată grozav! Dați-ne un like dacă sunteți de acord! Siu, cred că am cântecul! Oh, ce look grozav! Look, și eu am nevoie de unul! În timp ce Sam se gândește la imaginea lui, noi vom despacheta celelalte păpuși. Rămâneți aproape, revenim imediat! Bine, prieteni, sunteți gata să deschidem mai multe păpuși Barbie Color Reveal? Se pare că Sam a exagerat și nu reușim fără magie. Să facem asta! Wow, de data asta am exagerat eu! Bine, să scoatem tot ce avem aici! Sammy, ajută-mă să despachetez a doua păpușă, te rog! Încă nu e gata locul meu, dar cred că mai am câteva minute! Cred că Sam o să impresioneze pe toți la concurs!
Nu știu dacă e de bine sau de rău. Și iată! Văd deja modelul de pe body, dar nu-mi dau seama ce este. Gata, Susan, poftim! Poți împrumuta aceste punguțe? Pentru ce trebuie, Sammy? Pentru inspirație, Susan! Bine! Hei, poți să-mi aduci niște apă? Oh, aceste păpuși au coafiuri diferite! Fiecare e unică! Le ador! Susie, am adus apa! Cum ți se pare locul meu? Sammy, nu e vestul sălbatic aici, mai gândește-te! Am înțeles! E timpul să notăm! Uite așa! Să închidem aceste tuburi cu capacele! Ah, uite! Vopseaua dispare ca prin magie! Să le scuturăm! Agit, agit, agit! Susie, ce părere ai? Așa! Agită! La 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 la. Priveliște, asta e fascinantă, nu-i așa? Hei! Hei! E chiar obositor! Wow! Uite, o păpușă e blondă și cealaltă are părul albastru. Ce tare! Hai să le salutăm! E un diamant și niște stele pe body-urile lor. Să vedem cum își schimbă culoarea. Oh, da! Stelele sunt așa strălucitoare. Și diamantul e roz aprins. Ce neobișnuit! Să colorăm buzele acum! Ce frumos! Siu, pot să ții punguțele înapoi! Nu mi-a mai venit inspirația! Și cum ar trebui să înțeleg eu acum ce look aparține fiecărui păpuș? Se pare că fusta asta e pentru fata roz! Știi, Susan, e mai ușor să găsești un look pentru aceste păpuși decât pentru mine, vedeta! Da! Sammy, ai dreptate! Nu a fost prea complicat! Privește-le accesoriile și fustele! Arată ca niște adevărate vedete! Prieteni, concertul lui Sam este foarte curând. Să despachetăm ultimele două păpuși. Acum e timpul să adăugăm niște apă. Vâș! Gata! Susie, cum ți se pare acest look de scenă? Sammy, nu uita să pregătești ochelari de soare pentru juriu și spectatori! Uite, aici avem o fată fundă și o fată inimă! Au aceeași coafiură, dar culori diferite la păr. Totuși, ambele au ochii căprui. Să vedem cum modelele își schimbă culoarea. Hop! Și a doua păpușă. Hop! Privește ce ochelari am! Wow! Arată splendid! Da! Tare! Acum ne vom uita la haine și accesorii! Super tare! Ce să aleg? Nu asta! Nici asta nu arată prea bine! Asta e prea îndrăzneață! Cred că asta se potrivește! Siu-ti! Siu! Uite ce jachet am găsit! Wow, Sammy! Arăți ca o adevărată vedetă rock! Da! Trebuie să atașăm părul! Uite ce coafiură grozavă! Coafiură! Sam a uitat complet de asta! Prieteni, nu plecați nicăieri! Îl ajut pe Sam și revenim cu repetiția!
Sammy, cât mai durează? Încă puțin fiu. Asta e, nu mai putem aștepta să cadă cortina. Atunci să începem. Fetelor, să dansăm. Șmecherul slime se încântă rock. Hai, prieteni, nu stați pe loc. Sunt cel mai tare. Și acum solo-ul meu de chitară. Pau, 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 pau. Oh, da. La, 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 la. Wow, Sammy, a fost grăzav. Prieteni, dați-ne un like dacă v-a plăcut repetiția. Sammy, spune-mi, când este spectacolul tău? Fetelor, trebuie să cântați mai tare. Siu, verifică invitația. Unde este? Nu-mi aminte să o fi văzut. Mai mult acțiune, Susan. Ce este, Sammy? Cred că a fost doar un vis și nu am fost invitat nicăieri. Stai, Sammy, ești sigur că nu ai spectacol la American Idol? Uite ce trupă ai! Așa-i, Suzy, mersi! Merg să mă pregătesc pentru turneu! Pa, pa, prieteni! Ți-a plăcut unboxing-ul Color Reveal de azi? Abonează-te la canalul nostru și apasă clopoțelul pentru a nu pierde alte clipuri grozave! Pa, pa, prieteni! Mam trochę czasu dla siebie. Ciekawe, jak radzi sobie sam. O, wilku, mowa. Cześć, Sami. Właśnie o tobie myślałam. Musisz powiedzieć odbiór. Ach, no tak, odbiór. Więc co z tym skarbem? Prawie go Maxu. Jestem już. Ups, muszę spadać. Ktoś idzie? Słyszałeś to? To musiał być wiatr. Nie byłbym taki pewny. O nie, zapędziły mnie do rogu. Mam już dość. Prawdziwi majsterkowiczowie nigdy się nie poddają. No więc, kto pierwszy? Ej, o czym ty mówisz? Jesteśmy twoimi fanami. Co? Więc nie próbujesz mnie zjeść? Oczywiście, że nie. Nikt cię nie zje, prawda, kaczuszko? Tak, a tak przy okazji, czy mogę zrobić sobie z tobą zdjęcie? Proszę. Ja też. Pewnie. Hej, a nie widzieliście tu może jakiegoś skarbu? Co? Skarb? Nie widziałem niczego takiego. Widziałem damę w opałach. Żadnego skarbu niestety. Co? Gdzie? Pomocy! Odwagi, moja pani, uratuję cię! Jestem super sam! Whee! Proszę, pospiesz się! Subskrybujcie nasz kanał, przyjaciele, a ja kontynuuję misję! O, w końcu ktoś nadciąga! Czy to Super Sam? O, Tibidaba, wszystko dobrze? Super Sam przybył na ratunek! I wszystko gra, nie martw się! Chodź, ruszajmy! Ej, dokąd uciekasz? A co z naszymi zdjęciami? Kolejny dzień, kolejna robótka. Ciekawe, gdzie jest Sam? Nie sądziłem, że jesteś taka ciężka! O, przepraszam! Suuu! Myślałam, że przyniesiesz skarb. Cóż, zamiast tego mam damę w opałach. Rozumiem. I co sugerujesz, żebym zrobiła? Czy to nie jest oczywiste? Ona potrzebuje metamorfozy! A ja prysznica, zaraz wracam! Czeka nas mnóstwo pracy. Wiem, moja kosmetyczka. Chcę być taka piękna jak Taylor Swift. Dziewczyno, a kto nie chce? Oto mój wspaniały, w pełni funkcjonalny zestaw piękna. Zobaczcie, jest tu wszystko, czego możemy potrzebować do całkowitej metamorfozy.
a nawet więcej. Co? Nie mogę w to uwierzyć! Tyle słodyczy! A, najpierw prysznic, potem przyjemności. A ja tymczasem zacznę pracować. Ile zielonej mazi! Łapałaś żaby w bagnie czy coś? Tego nie powinno tu być. Czy ona zaczęła transformację beze mnie? Powinnaś była na mnie poczekać! Mam pomysł! Możemy użyć urządzenia do supermetamorfoz, które sam zmontowałem! Nazywam je Samuel 3000! Imponujące, co? Co takiego? Nie, nie idę tam! Okej, to ja skorzystam! Ha! O tak! Wielkie nieba! No i? Co teraz powiesz? Wyglądam olśniewająco, prawda? No pewnie! Dlaczego się śmiejesz? Muszę to szybko zmienić! Teraz już! No tak, a ja zajmę się starymi ubraniami. Najpierw pozbędziemy się tej obrzydliwej spódnicy. Właśnie tak! Ta bluzka też już się nie nadaje. Założę się, że kiedyś wyglądała urocza. Bardzo dobrze. A teraz pora na kąpiel. Znów jestem z tobą, chociaż nie było łatwo. Na czym stoimy z metamorfozą? A, rozumiem, następny krok to rutyna pielęgnacji włosów. Mam rację? Powiedz, że mam rację. Tak, w końcu chcemy zrobić pełną transformację. Najpierw więc musimy dobrze umyć włosy. A potem skupimy się na jakiejś super stylizacji. Su, czy możesz umyć włosy też mi? O jakich włosach mówisz? A, racja. Blask księżyca i cukierku w górę. Oto moja fryzura! Udało się! Hej, Su, możesz teraz umyć moje włosy, co nie? Jasne, wytrzyjmy szampon. Dobrze, dobrze, dość tego. Okej, włosy są czyste. Teraz użyjmy mojego super grzebienia, aby je rozczesać. Oto on. Rozplątujemy wszystkie kołtuny. Super! Teraz zajmiemy się buzią. Widziałeś maseczkę, Sami? Co? Nie, ale znalazłem pyszny smakołyk. Hej, nie wolno tego jeść. Ale dlaczego? To jest takie pyszne. Och, Sami, bo to maseczka na twarz. Użyjemy jej, żeby pomóc Barbie. Pozbyć się trądziku. Tak jest. A teraz porządnie wypolerujemy. Co za marnotrawstwo smacznego jedzonka. Powinniśmy to zjeść, serio. Mówiąc o pysznościach, co my tu mamy? Hej, a co to jest? Interesujące. I gotowe. Jak się czujesz? Och, wyglądam wspaniale i tak czysto. Jak się macie, panie? Czy ty masz na sobie szlafrok Barbie? Co? Nie, znalazłem tę tkaninę. Przyrzekam. A tam i tak tego nie potrzebuję. Och, pragnę już kolejnego zabiegu. A to będzie stylizacja fryzury, ale najpierw musimy zrobić kilka wałków. Co my tu mamy? Co? Au! Co to było? Dlaczego to się nie odkleja? Co, coś mi utknęło na plecach? Okej, po prostu się nie wiesz. Myślisz, że to jest strasznego? Dzięki! Och, Sami, jesteś takim panikarzem. A to zrobimy z wałkami do włosów. Czyli jeśli przykleję to na głowę, będę miał kręcone włosy? Hej, nie działa! Działa! Cóż, u Barbie. Może dlatego, że mam włosy? Ach tak, nie odważysz się powiedzieć tego mumii. O, wow, dobry pomysł, Sami. Zróbmy naszej Barbie suknię z taśmy klejącej. Hej, daj sobie swoją taśmę! Okej, Barbie, przygotujmy cię. Będziemy potrzebować folii plastikowej. Wspaniale! Tylko gdzie odłożyłam tę taśmę? O, tu jest! O, robi się ciekawie. Nie wpadłbym na to, że można z tego zrobić sukienkę. Tak, musimy tylko zakleić ciało lalki w ten sposób, warstwa po warstwie. I nie możemy zostawić żadnych luk. A będziemy ją malować? Oczywiście! Ale super! Gdybym był farbą, gdzie bym się ukrył? No zobaczmy. Nie. Aha. O, no i mam! O, gdzie to jest? Su, możesz użyć tego! O, tak! Bardzo ładny kolor. Świetny wybór, Sami.
Ważne jest również pomalowanie boków. To łaskocze! Okej, wygląda świetnie, ale czegoś brakuje. Wiem, dodajmy trochę blasku. O to właśnie chodzi. I znów nie zapomnijmy o bokach. Hej, czemu cała zabawa jest tylko dla ciebie? Też chcę trochę. Tak, więcej brokatu, więcej! Hej, spójrzcie na mnie, jestem jak kula dyskotekowa. Dziewczyny, tańczymy! Wow! O, wow, ta sukienka wyszła wspaniale. Wyglądasz bosko, ale przejdźmy do akcesoriów. Poczekaj, najpierw włosy. O, tak, to prawda. Rozwińmy nasze wałki. Och, mam nadzieję, że się uda. Sukces! O, super, wyszło dokładnie tak, jak sobie wyobrażałam. No więc, jak wyglądam? Zjawiskowo, ta fryzura naprawdę ci pasuje. Wow, wyglądasz tak pięknie, Barbie. Jakbyś miała zagrać w filmie. Nasza pani jest gotowa. O, ale czekaj, nie mogę wyjść bez butów. Och, racja, buty. Aż dziw, że o nich zapomniałam. I naszyjnik. Mam dość bycia kulą dyskotekową. No nie, będę musiał znowu się wykąpać. Podczas gdy sami się myję, przymierzmy je. A oto naszyjnik, dzięki któremu zabłyśniesz jak diament. Oczywiście nie możesz iść bez torebki. Uroczo, jestem wyszykowana. Lody, pyszne lody, tylko 3 monetki za sztukę. Sami, dzięki za pomoc. Teraz jestem prawdziwą pięknością. Nie ma za co. O, lody! Słyszałem, że serwują to najsmaczniejsze. Kaczuszka? Co ty tu robisz? Sprzedaję jedzenie z chłopakami. Chłopcy? Co ty? Hej, Sam, chcesz wybrać się na burgera? Wróżby z ciasteczek, Sam. Co z tym zdjęciem, co? O czym ty mówisz? O, tam są moje dziewczyny. Co? Dziewczyny? Co? Słyszeliśmy, że Sam tu będzie. O, tam jest! O, nie, nie, nie. Przyjaciele, dziękujemy, że byliście z nami. Subskrybujcie nasz kanał, a ja znikam. Hej, zaczekaj. Co? Dziewczyny? A co ze mną? Pójdziemy razem na zakupy. Zgoda? Jupi! Pa, pa wszystkim! Tam drumul! A mnie pojedę majmulte! Jupi! Semi, kalmese te! Posadź trako! No! Trzeba zakupa si majmult! Majmult! Papusile noastre Barbie au destule haine! Dar nu au fost aia cu sclipici! Sau salopete de pluci! Ah, îmi trebuie! Dăm drumul! Ba, nu, nu-ți trebuie! Oh, nu! Încearcă să te abții nițel! Reducerile se termină în 3, 2, 1! Sunt mult mai bine acum! Deci, ce o să faci cu toate chestiile astea? Nu eu, noi! Hai să aranjăm o cameră pentru toate ținutele astea! Oricum am nevoie de ocupație! Ce idee grozavă! Salutare, prieteni! Azi o să construim un dressing elegant pentru Barbie! Siu, unde ești? Încotro să iau! Aproape ai ajuns! Acum oprește-te și stai să te dezleg la ochi! Ta-da! Deci, ce părere ai? Asta-i tot! E doar o cameră goală! N-are nimic interesant! Ce ușor te pot păcăli! Trebuie să mobilăm camera mai întâi! Slavă, tibitaba! Cu cât sunt mai multe dulapuri, cu atât mai bine! Uf! 1, 2. Ai grijă, Semi? Avem un pat chic ca să se odihnească după cumpărături. Și niște etajere, evident. Toate accesoriile păpușilor Barbie o să fie la vedere aici. Da, e super! Îmi mai trebuie și alte 2 rafturi pentru ochelari de soare și un dulap pentru pantofi. Da, Hei, vorbeam cu niște persoane importante. Suficiente cumpărături pentru ziua de azi, Semi. Uite, avem deja destulă mobilă aici. Of, mai bine îmi găsesc o ocupație. Siu, putem să găsim un loc și pentru asta? Cred. Poate ar fi mai bine să folosești paie ca să faci niște etajere. O să încerc. Se pare că am un impas creativ. Dragilor, dressing-ul e aproape gata. Hai să-l terminăm. Poftim. Superb. Ia uite, poate și chestia asta e utilă. Ai dreptate. Arată perfect aici, Siu. Hai să agățăm și tablourile astea! Semi! Am făcut ceva pentru tine! Ia-le!
Deci, paiele sunt bune pentru etajere. Ne trebuie doar un strop de lipici cald. Pac! Fiu, grăbește-te! Cât mai durează? Gata! În sfârșit! Acum hai să despachetăm toate cumpărăturile mele! Pentru asta trebuie să mă scufund în mormanul ăla de haine! Siu, poți să continui fără mine, știi doar! În timp ce Sam se scufundă, eu o să pregătesc manechinele! 1, 2, 3... Wow! Știu ce se potrivește pentru chestia aia din mâinile tale! Sunt total de acord! Arată uimitor aici! Dragilor, dați-ne un like! Ai folosit manechinul greșit! Ups! Hai să rezolvăm problema! Gata! Acum Barbie o să știe ce să poarte! Susan, uite! Îmi doresc haine noi atât de tare încât m-am apucat de cusut! Atunci e bine că realizăm un dressing! Putem să creăm cât de multe ținute noi vrem și să avem un loc în care să le depozităm pe toate! Cu cât sunt mai multe rochii moderne, cu atât mai bine! Și o să finisăm lucrul ăsta cu o frumoasă panglică din mătase! Super! Sfin de plăcinte! Atunci o să-ți aduc mai multe creații! Nu strică niciodată prea multe astfel de rochii frumoase! Dragilor, sunteți de acord? Fiu, vreau să pun deja ceva în șifonierul ăla! Dar cum să... Știu! O să decupăm niște omerașe drăguțe din hârtie cauciucată! Priviți! Dar ne trebuie mai multe! Sact! Sact! Voilà! Wow! Poți să faci de-astea și pentru mine? Stai la rând, Semi! Am o listă de așteptare cam lungă! Susan, te rog! Uite ce am pentru tine! Ok, m-ai convins! Dar pot să mă înveți să fac o gentuță de-asta? Nici o problemă! Prieteni, vreți și voi să vedeți? Atunci fiți pe fază! Ei bine, am materialele! Unde-mi e profesorul? Deci, Susan, în primul rând trebuie să lipești o fundiță pe partea din față! Am înțeles! E așa drăguță! Ador decorațiunile astea! Atenție, te rog! Apoi trebuie să lipești partea de dedesubt! Așa, ce urmează? Acum prinde spatele și un mâner de geantă! Și arată-mi rezultatul! E fabuloasă! Îți dau nota 10 cu felicitări, Susan! Mersi, Semi! Ești un profesor grozav! Sunt flatat! Poftim, niște pantofi chic pentru eleva mea preferată! Ce păcat că sunt prea mici pentru mine! Așa că mai bine îi dau lui Barbie! O să-i adore! Apropo de ea, tocmai a venit de la un bal și vrea să-și vadă noua cameră! Ok, dragă, hai să ne lăudăm! Ușurel! Nu mă pricep la prins în viteză! Rochia asta nu încape în dulap! Susan, e o urgență! Acuși sosește ajutorul! Îl avem pe ăsta! Pentru asta a fost făcut manechinul! Ce pot să spun, are dimensiunea ideală! Și acum se potrivește perfect aici! Fiu! Și eu am scăpat de niște stres făcând cumpărături! Slavă, Tibidaba! Avem atât de multe rafturi! O să le punem pe toate aici, așa! Hai să ne concentrăm pe mobil acum! N-am făcut niciun sertar încă! O să folosim iar niște lipici! Dragilor, aveți grijă cu pistolul de lipit? Bun! Sac! Așa! Stai! Am nevoie de conținut nou pentru Instagramul meu! Și sertarul tău are nevoie de un mâner! Ce obiect luxos! Bravo! Dragilor, hai să nu fim zgârciți și să facem două sertare! Dar nu putem să le lăsăm goale! Hai să le umplem! Ce idee bună, Semi! Mersi pentru astea! Și iată ce ține Barbie în măsuța ei de toaletă! Mi-a venit o idee! Hai să punem și câteva sticluțe de parfum acolo! Fetelor, ce aromă vă place? Zic eu, prima! Vreau ceva fresh ca o dimineață după ploaie! Iar eu vreau un parfum dulce și fructat, ca de căpșune! Eu prefer o aromă de condimente orientale și lemn! Poți să le combini? Ok, doamnelor, calmați-mă! O să-mi explodeze capul! Fetelor, aveți răbdare cu Semi? Cine vrea un machiaj? Eu! Eu, prima! Așteptați-mă! Ha? Unde sunt? Am adus totul de pe listă! Păpușii le-au plecat la o petrecere cu machiaje noi. Între timp putem să finalizăm camera. Ura! Întregul dressing e doar pentru mine! A
Ai adus atât de multe bijuterii! Fiecare Barbie o să aibă ceva potrivit pentru orice ocazie! Suzy, nu mai pot să țin eu, te rog! Stai așa, domnule! Se pare că ne trebuie mai multe umerașe! Agrafele sunt perfecte pentru asta! Așa, acum toate rochile vor fi puse în șifonier! Iu, asta e ultima! Crezi că avem suficient spațiu? Nu-ți face griji! Putem pune ceva pe rafturile goale! Suzy, grăbește-te! Îmi revine nebunia cumpărăturilor! Sammy, mă tem că trebuie să iau niște măsuri serioase! Nu te mișca! Oare de ce am deschis eu gura? Gata! Acum totul e la locul lui! Tu ce faci, Sam? Am terminat și eu! Slavă tibidaba că mi-ai dat panglicaia! Efectiv, nu trebuie să te plictisești! Ia uite ce ținută elegantă, dragilor! E timpul pentru o petrecere în pijamale! Fetelor, hai să începem bătaia cu perne! Hei, calmează-te, e capul meu! A fost o bătălie intensă! Se pare că petrecerea ta a scăpat de sub control, așa-i? Gata cu bătaia cu perne cu păpușile? Și ascunde gentuțele astea! Hai să o punem pe etajeră! Dressing-ul e atât de plin! Dar stai puțin! Suzy, n-am făcut pantofi în rozul care ne reprezintă! Ai dreptate! Camera asta ar fi goală fără ei! Hai să facem cea mai mică versiune chiar acum! Atingerea magică! Wow, sunt superbi! Sunteți de acord, prieteni? Atunci dați-ne un like! Ia uite cine e aici! Micuța Chelsea! Îți place dressing-ul? Sfântă mozzarella! Astea sunt lacrimi de fericire? Ah, uite-l pe micuțul ăla! Hei, îți place? Mult mai bine! Hai să vedem ce mai putem face! Nu-i de mirare că plângea! N-aveam nimic pentru copii aici! Oricum, avem destul spațiu pentru o cutie cu jucării! Hai să punem ceva pufos aici! Măgâtilă! Toate astea sunt pentru tine, Chelsea! Joacă-te cu ele! Susan, suntem pregătiți de deschidere? E o coadă mare afară! Hei, știu că sunteți entuziasmați, dar păstrați distanța! Bun venit, mademoiselle! Cu ce vă pot ajuta? Prima noastră clientă pare tare obosită! Ok, cine urmează? Bună! Am văzut niște flori frumoase în geam! Pot să le promut? Sigur! Ia cât de multe vrei! Sunt doar ale tale! O să vină cineva pentru haine? Hei! Aveți sandale colorate? Vreau un look îndrăzneț! Poftim! Nu știu dacă sunt mărimea bună, totuși! Ce deschidere ciudată! Nimeni nu a întrebat măcar de pantofii ăștia adorabili! Nu-ți face griji, o să-i păstrez drept suvenir! Hai să ne uităm mai atent la dressing-ul nostru! Am și o provocare! Încercați să numărați toate accesoriile! Ok, Sammy, sunt gata! Să începem! Start! Am nevoie de două perechi de pantofi cu toc și o rochie lejeră! Tocuri și o rochie... Gata! Dă-mi o ținută perfectă pentru Met Gala cu accesorii și parfum! Iu! Și ăsta! Și stop! Felicitări! Ai trecut cu brio! Acum șifonierul pare cam gol! Nu prea mai rămas nimic! Privește partea bună! E atât de mult loc acolo! Ce vom face cu el? Înseamnă că pot să mă duc chiar la cumpărături! Oh, nu! Dragilor, Sammy a fost cuprins de patima cumpărăturilor! V-a plăcut dressing-ul, prieteni? Susțineți acest clip cu like-urile voastre! Pe curând, dragilor! Pa, pa!
înălțimea e bună. Și acum... vârful! Opa! Sammy, ce ai făcut aici? Ah, mersi că m-ai prins! Nu vezi? Aici Wall Street! Și acolo e Times Square! Lasă-mă să ghicesc! Asta trebuia să fie Empire State Building! Normal! Păi tu te duci la studii în New York, dar vreau și eu să văd Marele Măr! Dar, Sammy, am mai purtat discuția asta. Nu o să am timp să am grijă de tine. În plus, New York-ul tău arată bine. O singură chestie lipsește. Care e aia? Vino, o să-ți arăt. Wow! Salutare, dragilor! Cum a putut Sammy să uite de cea mai remarcabilă doamnă New York-ului? Și nu se referă la păpușa Barbie. Bună, prieteni! Suzy, tu știai că Statuia Libertății e de fapt franceză? Și care are peste 130 de ani! Da, știam! Hei! Iar azi o să creăm propria noastră versiune a simbolului libertății care luminează lumea. Sunteți entuziasmați, prieteni? Atunci dați-ne un like! O să începem cu suportul statuii. Lipiciul cald și câteva bucăți de polistiren sunt ideale. Așa! Dar să aveți grijă cu pistolul de lipit, oameni buni, să nu vă ardeți degetele! Exact! Acum trebuie să ne fixăm viitoarea statuie așa. Aveți grijă să puneți lipici suficient și să așteptați să se întărească bine. Pac! Și o să prindem aici. Am mai făcut cândva ceva asemănător? Puteți să căutați acel clip pe canalul nostru. Atunci a făcut o statuie antică Afroditei. Pac, pac! Ok! Statuia Libertății e un exemplu de arhitectură neoclasică. Oricine poate să urce scările din interiorul statuii și să ajungă în coroana ei. Acum o să folosim o pensulă. Dragilor, trebuie să dizolvăm bine lipiciul. Așa! Siu, sunt 354 de trepte în interiorul statuii. Sper că nu le facem și noi pentru DIY-ul nostru. Nu, Sammy. Hai să ne concentrăm doar pe exterior. Suntem ca Frederic August, Bartholdi și Gustav Eiffel. Văd că cineva și-a făcut lecțiile. Statuia Libertății a fost orientată spre sud-est. Ea salută vasele care intră în port din Oceanul Atlantic. De aia este și un far. Al doilea ca mărime în Statele Unite și are 107 metri. Pantofii ei ar avea mărimea 2250! Incredibil! Da, și nasul ei are 1,5 metri! Sfântă mozzarella! Ar fi avut nevoie de o tonă de cosmetice dacă ar fi vrut să se macheze! Dragilor, trebuie să facem asta încă de câteva ori ca șervețelul să absorbă bine mortarul. În plus, treaba asta o să ne permită și să modelăm niște falduri frumoase pe haina statuii. Care, apropo, ar trebui să pară că e ușoară! Un sculptor adevărat știe cum să facă asta? Ești plin de informații, Sammy! Dragilor, susțineți-l și abonați-vă la canalul nostru! Lasă-mă pe mine să fac asta, Susan! Tu nu știi să o faci cum trebuie! Upsi! Scuze, Siu! Cred că ai dreptate! Poftim, poți să termin pasul ăsta fără mine? De parcă nu știam asta! Hopa! Grozav! Apropo, când se construia adevărata Statuia Libertății, s-au folosit 300 de ciocane diferite ca să-i dea forma, pe când noi putem manevra ușor șervețelele, pensulele și mortarul. Nu-i așa că-i super? Câteva falduri în plus și o să terminăm. Așa! Perfect! Bun, acum trebuie să așteptăm să se usuce chestia asta. Hai, scumpă! Perulel are nevoie de niște îmbunătățiri! Opa, opa, Sammy, ce faci? Nu, Sammy, e maestrul Samuel. Și-am venit din Franța ca să fac pe toată lumea de aici să arate perfect ca mine. Ce faci? Interesant! Trebuie doar să aranjăm o șuviță de păr așa cum vrem să fie. Uite așa, de exemplu. Și să o fixăm cu niște lipici. Bun! Ce zici de asta, maestre Samuel? Splendid, domnișoară Suzanne! Și simplu! Super! Atunci hai să-i aranjăm și restul părului! Ar trebui să meargă perfect pentru o statuie, dar voi să nu-i faceți asta părului vostru! Niciodată! Și, dacă nu mă înșel, ar trebui să aibă bucle pe ambele părți ca asta! O statuie din bronz nu poate să aibă firicele de păr răzlețe, Siu! Știi ce trebuie să faci? Mersi! O să folosim același amestec cu apă și lipici! Țac, țac, țac! E suficient! Mersi că mi-ai amintit asta, Sammy! Oh, mulțumesc, mulțumesc!
asta ne trebuia. Wow, super! Slavă Tibidaba că a fost doar magia editării video și nu ceva real. Barbia noastră începe să semene din ce în ce mai mult cu Statuia Libertății. Dar clar nu trebuie să fie cu mâinile goale. Să aveți mereu grijă cu cutterul, prieteni. Atenție la degete. Faci tablița pe care o ține în mâna stângă. Apropo, inscripția de pe ea indică data când a fost adoptată Declarația de Independență a Statelor Unite. Bravo, Semi! Și simbolizează aplicarea legii. Poftim, domnița mea, ține-o bine. Dragilor, o să facem o torță din câteva mărgeluțe frumoase și un bețișor de lemn. Nu e asta? Super! Oare unde-o fi, Semi? Nu l-am văzut de ceva vreme. Oh, m-ai speriat! Ce faci? Să știi că statuia noastră tot nu arată la fel ca originalul. Stai liniștit, domnule inspector, n-am terminat încă. Rămâneți alături de noi, dragilor. Prieteni, voi știați că Statuia Libertății este făcută de fapt din cupru? S-a făcut verde odată cu trecerea timpului de la efectele condițiilor meteo asupra acestui metal. O să obținem culoarea aia amestecând o vopsea acrilică albastră cu una verde. Așa se explică totul! Chiar mă întrebam de ce n-ar fi făcut-o, nu știu, roz! Semi, dacă te-ar fi întrebat pe tine mereu, totul din lumea asta ar fi fost roz! Și crezi că-i rău? Mersi! Cred că e bine să fim înconjurați de cât mai multe culori diferite. În plus, dacă totul ar fi fost roz, nu aș fi putut să văd unde ești. Ai fi fost ca un cameleon. Dar fiindcă ești colorat și unic, pot să te zăresc mereu din depărtare. Am zis mereu, Semi! No, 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 no. Ah, slime-ul ăla mic și năzdrăvan! Acum o să folosim o pensulă ca să ne ocupăm de părțile nevopsite. Cu grijă, prieteni! Totul trebuie să arate îngrijit! Apropo, țepii de pe coroana statuii simbolizează cele 7 continente. Și cele 25 de ferestre din coroană semnifică pietrele prețioase de pe pământ. Ai te gând să privești de la unul dintre aceste geamuri, Sil? Normal! Dacă am destul timp pentru vizitat în călătoria mea din New York. Acum mai avem câteva tușe. Și gata! Grozav! N-am nevoie de lupa mea ca să văd că ai ratat o zonă. Vai, ce deștept ești tu! N-am ratat-o! Ce? Partea inferioară a piedestalului trebuie să fie maro. Ai uitat? Așa, ușurel, cu grijă. Cred că tot lipsește ceva. Ei bine, dragilor, cred că ne-am terminat treaba aici. Vreți să ne vedeți propria Statuia Libertății? Atunci urmați-mă! Semi, ești mulțumit de New York-ul tău personal? Și da și nu, Sil. Când o să te întorci, tu o să ai multe poze cool, iar eu nu o să fiu în ele. Putem remedia ușor problema? Vino aici. Bun, o poză nouă pentru Instagramul meu, bifat. Acum vreau un hot dog din New York. Hai să vedem ce putem face în privința asta. Dragilor, v-a plăcut DIY-ul nostru de azi? Dacă da, dați-ne un milion de like-uri și abonați-vă. Nu uitați, apăsați clopoțelul ca să nu ratați și mai multe clipuri interesante care vor urma. Pe curând, pa, pa, prieteni.